Uitați ce tunel frumos. Suntem în drum spre Andorra. Țara tuturor Da, posibilităților. șoferul, mama, acolo în spate. Mai retrasă Da. și muntele de Handora. Suntem în drum spre Andorra. Păi ce fain. Muzica cu Călin Crișan, Da. cu Fina Păcătoasa. Eu până la urmă aș lăsa reținia la o parte și m-aș da la Fina. Ce? Uitați, drumul este foarte bun. Uitați priveliște, uitați. Pui muntile ăla din față toată viața. Da, da. Uitați priveliște. E foarte frumos. Sort 55, 26, 30, 25 de kilometri Da, păi... din Andorra. Acum l-am luat de aici, las, că l-am ales eu. Păi da. Nu mai am nici fotografie. Dar până la Crăciun nu mai venim în Andorra dată? Am ăsta l-am luat, lasă cu ăsta. Să mai treacă țărca pe ele, mai câștigătoare mai pe urmă. Dar așa de-abia ne rămâne ca să mai venim, fată. Știi cum zic? E numai 15 noiembrie. Ma nu. Da. Ce frumos la șosele. Zona de munte. Priveliște. Da, uitați priveliște aici. E foarte frumos. Foarte, foarte frumos. Mai niște magazine. Bine, mai mult și de plimbare, dar să vedem. Da. Uitați priveliște.